Stai cu minte, mergi pe burtă. Cu aia m-aș mai certa, vă zic sincer. Iar și ne pe mea cap, așa că mă gândesc că a spus aia că ne dă nouă lăcheală. Îmi plac ochii tăi, mulțumesc. Nu le-am mai pus. O lăsați așa sau? Păi eu am zis că o lasă așa, dar m-aș ierta decât cu prietena ei. Fă, dacă vezi live-ul ăsta, să știi că vreau să mă cer cu tine. Și aștept să-mi dai lăcheală. Atâta tot. Ce aia e valsa? Daria aia? A zis, nu, că nu rămâne și să moară familia mea, că nu... Blablabla. Vorbește fan Tropongă, te asculte mai târziu. Că ce te speli pe cap cu șampoane de la Pantene. E prietena ei, da. Același subiect de viața mea vorbește și despre tine, dar nu este de interesantă moare. Și să mănânci lobozul din pizdă pe pâine dimineața, unul la mână și doi la mână. N-am mai deschis subiecte despre ea, am spus la lumea că nu mă mai interesează, m-aș ierta decât cu prietena ei care e o sclavă împuțită și care aștept să vină să-mi dea chiar la tot. Ai înțeles? Pe scurt așa, nu știu dacă... E cont fake cu aia. Să moară familia mea, veniți mă și scrieți după conturile voastre. Mai scrieți după conturi fake, că n-aveți sânge în voi. N-aveți niciun haz, n-aveți nimic. Tu cine-i fi? Ce-ai capsula cu mango? Ce fel de dicție folosi? Sabă, dă-te în sânge. Șumudică! Șumudică! Laura, te pup. Bă, Vere, ce zice Eduardo ăsta aici? Da, mă, frate, există, doar că nu mai este treaba mea și nu vreau să le pun, nu mă mai interesează. Se plictisește probabil, cel mai probabil. Doar acid? Adică doar acid. N-am, am dictacid. Atât. Da, aici mai frumos. Mulțumesc. Da, sunt fir cu fir, Iulia. Nu am. Cine altcineva știi că nu se poate. De ce-a spus de atâta timp că ești la toate. Deci mi-am pus acidul la mai multe clinici, v-am spus, v-am tot spus. Mamă, mi-o scârbă să mă ustu la păr, ardă, am febră, mi-e rău. Nicăieri, la niciuna.
Băi, nu rezistă că jepații ăștia pe la clinici în pula mea ți-au grămadă de bani și nu se întâmplă nimic, zici că nici nu ți-ai pus vreodată acid în viață. De sunt brățările, asta am primit-o, de fapt nu e brățare, este lănțic. Asta e de la Pandora, mi-a luat-o mama. Și este 2 leani de la sora mea, stărea de aur, cu șnur. Doamne, vreau să vă zic că am o de asta, nu știu. Bă, am ajuns, bă, mai sport nici măcar un bărbat cu aia, nu mai sport, nu mai halez bărbații. Sunt prea proști. Tata e turc. Ce spărbești mult să o mezi una inelul de pe deci. Astea le-am primit. Bagă spulanile de inele. Ai tot dreptul. Te rog frumos. Hai să te pup. Alentile nu sunt ochii mei. Bună. Salutare. Găbița, te pup. Ce faci? Ce dracu? Vreau să mă bag somn. Ce mă să-i mulțumesc? Ai gagic? Nu. N-am gagic. Și nici nu vreau să mai am gagici. O să mă dau pe femei. Nu ești până chiar să merg seara? Nu. La ora asta, da. Deci ești tristă, fată frumoasă. Mergi la... Nu merg la Beach, please. Nu merg la Beach, please. Nu merg. Vreau... Nu mai... Prea proști bărbații ăștia. Rasa asta masculină. Nu înțeleg de ce există bărbați